Dacă vrei să ai inima sănătoasă, acest video este pentru tine. Cu toții ne dorim să trăim sănătoși până la 100 de ani. Însă atunci când vine vorba de mici reglaje pe care le putem face chiar azi, cum ar fi alimentația, parcă această dorință de a trăi mult se transformă în speranță. Și cam atât. Hai să vorbim azi despre sănătatea inimii și a vaselor de sânge. Majoritatea bolilor cardiovasculare au în comun același lucru: lipsa de magneziu. Fie că vorbim despre ateroscleroză, boala coronariană, aritmii cardiace, insuficiență cardiacă, tromboză vasculară sau hipertensiune arterială, toate au aceeași caracteristică comună: lipsa sau carența de magneziu. Atenție! Lipsa de magneziu nu este neapărat cauza lor, însă este un factor care favorizează apariția acestor boli. Mai mult de atât, cu cât mai mare este deficiența, cu atât mai severe pot fi simptomele. Însă, reglarea nivelului de magneziu adesea aduce o ameliorare a acestor simptome. Dacă are sens ceea ce îți spun, scrie-mi în comentarii da. Deci, dacă vrei să-ți îngrijești inima azi, ia în calcul să iei un supliment bun cu magneziu. Asta pentru că noi suntem responsabili de starea noastră de sănătate și de felul în care ne simțim în fiecare zi. Numele meu este Andrei și sunt farmacist la botanic.ro.